ziua! Salut! Ce faci, domn profesor? Centru, lateral! Ok. Este? Joacă la limita fundașilor! A? La limita fundașilor, nu te duci tu acolo, n-alergi aiurea! Daniel, mai în centru, Daniel, că e mai departe! Dă-i în ea! Bravo! E corner! N-am mult ce-am dat. E corner! Albaștri! Corner! Cine a dat în minge? Edi, acolo stai! Cine? Acolo stai, unde stai tu, ești bine! Păi voi dormiți pe voi! Da, albaștri! Mișcă-te, mișcă-te! Hai! Hai, Bobiță, hai cu Moha! Pe lateral, pe lateral! Hai, Moha! Hai, Filip! Dă-i-o! Hai, deștept, dă-i-o de prima! Dă-i-o de prima! Tare, bă, în față! Aici e minge! Mai ia mai sus! L-ai oprit din alergare! Edi, deschide la margine! Radu, acolo stau, dar vezi că nici în offside. Da? Hai răbdare. Acum, intră în teren acum. Intră în teren acum. Așa. Hai, Edi, hai, Edi, hai! Și deschide, Rafa! Mamă, ce-ți plac astea? Cade! Cade, Răzvi! Hai, pasul, e viteză! Joacă! Dă-i-o! Bravo, băi! Auzi? Fii atent la joc! Dar trebuie să spun eu. Uită-te unde-i poarta! Mai ia mai jos! Hai, Radu! Strânge, Filip! Strânge, Filip! Bravo! Ești în offside! Hai în el! Pas bun! Bravo! Calm! Deschide! Alerga, Iurea! Apar, Rafa! Marian, aici la mine! Hai, de acum! Hai! Spațiu liber, Raian! Spațiu liber! Hai, Moha! Dă-i-o! Dă-i-o! Pleacă, Ștef! Ștef, pleacă! Dă-i-o! Dă-i-o! Hai pe Filip! Hai pe Filip! Hai sus! Hai, mai Bandi! Hai înapoi, hai înapoi! Aveți răbdare! Merge? La cine e mingea? La noi. Dă-i mingea lui. Dă-le mingea, Pandi, dă-le mingea, dă-le mingea! Dă-le mingea, dă tare în ea! Bă, tare, bă, la poartă, bă! Bine că n-ai centrat, hai, Edi! Ești în offside, Radu, uite-te! Apar! Edi! Vino, mă, pe mingile astea să le primești! Aian! Mai jos, Aian! Hai, Edi! Hai, Edi, de el! Scoate-o de acolo! Hai, Pandi! Nici la offside, nici la offside! E bine, joc! Bravo! Hai, Pandi! Bravo! Bravo! Vezi că e o adversar! Mai sus! Bravo! Mai sus, Rafa! Aia mai sus acolo! Dă-i-o! Hai, Rafa! Bravo! Hai, ursulețule! Verdi, ajută-l! Bravo, Fane!
Haide! Ești, Moha, nu lăsa să gândească! Hai, ia! La margine, Edi! Bravo, Berti, bravo, bravo, la loc, respiră! Ia-l, ia-l, ia-l! Hai, David, tu! Bravo, băi! Hai, Ștef, uite prima! Bravo, băi! Mamă, ce ușor, Filip! Bravo, băi! Filip, prea ușor mă întoarce, mă! Auzi? Auzi? Unde? Filip! Unde mă duc încolo și el? Prea ușor mă întoarce! Rafa, urcă Ștefan. Aian, dreapta ta rămâi, dreapta ta, Aian. Cere. Ștefane, te închizi, bă, băiatule, unde te duci fără să te uiți?
Dă-n-ia, Berdi, dă-n-ia! Haide, ia singur! Filip, nu Să stă te bine, bat! Filip! Dă-i! Hai, Iad, hai, Iad! Hai, Iad! Hai, Iad, sus! Bravo, Berdi, la loc! La loc! E Iad! E bine, haide, haide! Haide, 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 haide! Hai, Ștef! Hai, Ștef! Hai, Ștef, că n-are cu cine! N-are cu cine! Pe portar că n-are cu cine! Deschide, Iată, Filip! e acolo pe amândoi! Hai! Apare Edi! Bravo! Bravo, Berdi, bravo, la loc! Daniel! Daniel în spate! Daniel în spate! Hai, Mariane! Spate! Ia-i locul! Ia-o invers! Hai, bun! Haide, hai, Berdi! Deschide! Hai, Ia-o Ștef! invers! Hai, Ștef, că n-are cu cine! Hai, mă, că n-avea cu cine! Pas bun! Termină! Victorie, dă tată la poartă! Hai, bă, bă, ia mingea! Alo! Dă-i-o, lui Bandit! Bandit! Hai, Marian! Peste tot! Hai, pasă-le! Dă-i-o, Bandit, și dă-i-o din prima! Auzi! Pasă, pasă! Hai, Marian, vină, dă-i! Respiră, respiră la loc, Bandit! Bravo, Daniel, așa, acolo! Dă-i-nea! Hai, Robert, activează-te! Ia uite acolo! Joacă la fluier! Hai, Iad, hai, Iad! Hai, Moha, hai, Moha! Schimbă! Bravo! Dă-i-o! Bravo! Dă-i-o, tușă! Tușă tare! Pasă, pasă! Bravo, băi! Hai tare! Hai, dă-i-o, dă-i-o, dă-i-o cu Ștef! Cu Ștef! Cu Ștef! Răzvan în spate! Bravo, calm! Calm, dă-i-o! Hai departe, urcă, Moha! Băi, nu așa, băi, Ștef, băi! Ești, boba! Ștef, calm! Calm! Hai spațiu mult! Hai, Iad, hai, Iad! Hai, Iad, urcă! Să se vadă acum! Bravo! Hai, Ștef! Șut! Bravo, băi! Bravo, nu-i nimic! Nu-i nimic! Așteaptă, Vlad! Edi, vino la mine! Pasă, ieși! Marian, vino la mine! Deschide, Filip, acum! Rafa! Păi du-te să-ți dea pas, te uiți la el! Mati, la fel! Mati! Unde-i mingea, Mati?
Bravo, Victor! Unde dau? La întâmplare! Robert, nu l-o da lor, bă! Bravo, Răzvan! Bravo, Răzvan! Bravo! Hai la loc! Respiră! Daniel, ești prea în lateral! Apar la Ian! Apar Victor! Matei, dacă îi lași mingea să o vadă, haide, fii mai tare pe picioarele alea. Răzvane, mă bag în ei, mă. Protejează Chirilă, calm, bravo. Hai că stai bine, hai Ștef, că n-are cu cine, n-are cu cine, Ștef. N-are mă cu cine. Hai, Victore, te uiți! Victore, ai obosit? Păi vezi că joacă și tu stai și te uiți! Hai, Victor, la pas! Hei! Ești afară! Ești afară! Dă mâna cu el și ești afară! Rafa! Treci tu la centra stânga. Da, atacant. Joacă tu Inter. Ce-i asta, mă? Hă? Ia zi. Ce-i asta? Zi-mă. Băi, băi. Ce-i asta? Ce-i asta? Doi! Eu! Atât? Atacă poartă. Două etape. La roșu direct. Bravo, bravo, bravo. Hai înapoi, hai înapoi, la loc. Hai, Pante. Singur. Hai, Pante, hai, Pante. Hai, Pante. Hai, Răzvan, tare. Bravo, nu-i nimic. Lasă-o, lasă-o și pune în apărare. Lasă-o și pune în apărare. Pune în apărare. Dă, joacă, joacă, hai el, bă, pe loc. Deviază, dacă poți, dincolo. Dincolo, dacă poți cu stângul. Dincolo. Victore, hai că te uiți la joc, ești afară. Hai la loc. La loc și respiră. Apar Radu la pas. Rareș, Hai, sus. Rareș. Sus. Atacant, rămâi la ultim, așa. Hai. Hai, hai, singur, Robin, singur. Victor, ce faci acum? Asta ai făcut și în teren. Stăteai și îți priveai colegii. Hai. Da, priveai și în continuare. Asta făceai. Aștept acolo. Hai, hai.
Dă-i drumul la minge, Moha! Și, dă-i mă, Luca! Hai mă, Nico, bravo! Mai departe! Dă cu Nico la margine! Și dăm prima, un doi! Dă-i! Dincolo! Dincolo, în careu dacă poți! Bravo, băi, Moha, bravo, nu-i nimic! Vezi la pas, pe stânga! Ține tușa! Hai, Zuti! Bate corner! Da! Moha, vino în spate, Răzvan! Nico! Acolo, la careu, acolo, fața careului, pe centru port, fața careului. Fața careului, pe centru port. Acolo. Hai! Edi, vine la bara a doua! Jut, mă! Robert! Chiar cioaca aia să fie! Hai! Cine ajută? Bravo, băi, bravo! Haide! Hai, Daniel, nu acasă, nu! Mai sus, David! Bravo, Boba! Bravo! Hai, Gaviș! Mai sus! Boba! Bravo! Nu trece, Edi, nu trece! Hai la loc, Edi, la loc! Hai, Edi, hai, Edi! Strade! Dă-i-o! Așa, mă! Băl, Nico! Nico, te mănânc! Băi, Nico! Tu le dai mingea lor, mă! Corner! Le dai mingea lor! Hai, stai sus! Moha! Vino încoa! Hai, bravo, mai sus! Văd, mă, preluare pe porta cealaltă! Hai, mă, joacă! Hai, urcă cu ea cu încredere! Mai departe! Invers e iad! David, ai obosit? Pe alertă, ești cu jocul! Bravo, copii! Dați mâna cu ei! Profesorul e baftă continuare, tată.